Stimată doamnă prim-prorector, stimați invitați, stimați colegi, avem deosebită plăcere în numele Facultății de Litere și a Departamentului Limba Engleză și Limba Franceză de Specialitate să vă salutăm și să vă urăm bine ați venit la conferința națională cu participare internațională Noi tendințe în predarea limbajelor de specialitate în contextul acordării învățământului la cerințele pieței muncii, ediția 5. Doar că vă vom ruga să vă deconectați microfoanele pentru ca să ne putem auzi mai bine. Mulțumesc! Este deja o tradiție frumoasă ca în fiecare an Departamentul Limba Engleză și Limba Franceză de Specialitate să organizeze conferința internațională cu genericul Noi tendințe în predarea limbajelor de specialitate în contextul acordării învățământului superior la cerințele pieței muncii, care este adresată cadrelor didactice și de cercetare din mediul universitar și academic, doctoranzilor și tuturor celor interesați de domeniul dat, în special celor care activează în domeniul predărilor limbilor străine de specialitate, precum afaceri, inginerie, medicină, agronomie, drept, biologie și pedagogie, în vederea schimbului de experiență, a identificării necesităților specifice și a optimizării calității predării și cercetării. Conferința noastră se va axa pe probleme generate de cercetările din domeniul limbajelor de specialitate și va reuni specialiști din domeniul pentru schimbul de experiențe și al rezultatelor cercetărilor personale pentru promovarea dezvoltării profesionale și a cooperării interuniversitare. Din perspectiva contextului multicultural care devine o realitate a prezentului, avem scopul de a încuraja dezbateri pe tema dezvoltării competenței de comunicare profesională în limbi străine, a manierii în care aceasta se raportează la piața muncii și își pune amprenta asupra interacțiunii profesionale, dar și a contactelor interculturale în general. Ținând cont de realitățile din Republica Moldova, prin specificul ei, această conferință își propune să evidențieze realitățile sociale și culturale prin studiul de caz, care vor fi expuse de participanți, dar și să propună noi perspective și tehnici de abordare complexe a realităților social-umane. Conferința noastră pune accentul pe dialogul interuniversitar, ce va continua și în cadrul următoarelor ediții datorită cercetărilor în domeniu, la care va face recurs participanții din diferite instituții universitare, atât din Republica Moldova, precum și din alte țări, precum și valorificarea rezultatelor cercetării și stimularea colaborării internaționale într-un domeniu atât de actual și important, precum sunt limbajele de specialitate. Astea fiind spuse, cred că vom trece la mesajele de salut din partea invitațiilor noștri. Probabil doamna secretar de stat Adriana Cazacu-Țigaie ne-a anunțat că este într-o ședință extraordinară și din păcate nu se poate conecta. La fel și doamna prim-prorector, doamna Otilia Dandara, probabil nu a reușit să se conecteze, fiind și dumneaei într-o deplasare de serviciu. Cred că cu mesajul de salut vom trece îi vom da cuvânt doamnei Ludmila Usatăi, din partea Facultății de Litere a Universității de Stat din Moldova, doctor în filologie, conferențiar universitar, decan. Doamna decan. Vă mulțumesc. Titlul discursului meu era cu doamna secretar de stat, doamnă prim-prorector, stimați oaspeți, dragi colegi. Inițial vreau să vă transmit un scurt mesaj de salut din partea doamnei secretar de stat Adriana Cazacu, dar nu era planificată această plecare spre Vadul Vodă. Din păcate, domnul ministru a decis azi dimineață să o delegheze pe doamna Cazacu și pleacă spre Vadul Vodă și a dorit foarte mult să participe, fiindcă anul trecut a participat, i-a plăcut foarte mult cum a fost organizată conferința și în acest an vă urează mult succes. Și vreau în continuare să zic că deja este
o frumoasă departamentul limbă engleză și limbă franceză de specialitate cu genericul amintit de doamna Lia Butucel. Prezenta întrunire științifică la care participă, după cum vedem, mulți cercetători și cadre didactice, poartă o dublă semnificație. În primul rând, oferă cadrelor didactice posibilitatea de a prezenta noi tendințe în predarea limbilor străine, de a face un schimb de opinii și, de ce nu, de a se cunoaște. În al doilea rând, această conferință este un omagiu adus doamnei Tamara Matei, regretata șefă a departamentului, cea care a fost trupul și sufletul tuturor activităților organizate la departament. Dumneiei a avut energia necesară să-și pregătească discipolii. A știut să formeze echipe competente, să solidarizeze oamenii și colectivul departamentului e un argument în plus în favoarea celor spuse. Doamna Tamara Matei a fost o profesoară dedicată profesiunii sale, o fire ce a risipit, în sensul cel mai bun al cuvântului, cunoștințele pe care le-a acumulat de-a lungul deceniilor. Cumpătată, temeinică și o adevărată doamnă, Tamara Matei rămâne în viața noastră ca o personalitate distinctă. De asemenea, Tamara Matei s-a evidențiat prin onestitatea umană, printr-un nivel înalt de cultură. Era temperamentală și o scoteau din fire nedreptatea, minciuna, ignoranța. Fiind de o delicatețe neobișnuită, ne impunea și nouă, colegilor, decență, bunăvoință, respect reciproc. Un proverb arab zice: nimeni nu e atât de tânăr ca să nu poată muri mâine și nimeni nu e atât de bătrân ca să nu mai poată trăi un an. Cu tristețe putem spune că doamna Tamara Matei și-a luat nu un an și nu doi, ci câteva decenii care i-au rămas până la bătrânețe și a trecut în transcendență. Păcat că a plecat foarte devreme dintre noi. Dumnezeu să o odihnească în pace. Revenind la conferința noastră de astăzi, urăm succes participanților și să aveți toate cele bune. În primul rând să fiți sănătoși și să avem pace în țară, în lume și în sufletul nostru. Toate cele bune! Vă mulțumim mult, doamna decan. Într-adevăr, doamna Matei a fost și este și va rămâne mereu în amintirea tuturor membrilor departamentului nostru și am putea să menționăm că doamna Matei este și cea care a inițiat această conferință, care deja a ajuns la ediția 5-a. Vă mulțumim foarte mult. Cu un mesaj de salut vine și doamna Budnic Ana, doctor, conferențiar universitar din partea Facultății de Limbi și Literaturi Străine a Universității Pedagogice de Stat, Ion Creangă. Doamna decan. Da, mulțumesc! Bună ziua și îmi cer scuze de niște probleme tehnice, nici de cum nu putem porni camera. Dar cred că mă scuzați și voi vorbi fără cameră. Nu știu, că stăm deja de 10 minute și nu se pornește camera. Dar oricum, am o deosebită plăcere să vin cu un cuvânt de salut. Și vreau să mă adresez la tuturor, onorați oaspeți, stimați colegi, participanți ai conferinței. Vin către domniile dumneavoastră cu un mesaj de salut din partea Facultății Limbi și Literaturi Străine din cadrul Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă din Chișinău, pe care vi-l transmit cu o deosebită plăcere și onoare. Un frumos prilej ne-a adunat azi împreună. Conferința națională cu participare internațională, noi tendințe în predarea limbajelor de specialitate în contextul acordării învățământului la cerințele pieței muncii, ediția 5, care are drept obiective de a dinamiza și implementa inovațiile în predarea limbajelor de specialitate în contextul acordărilor
învățământului la cerințele pieței. Mulțumiri ca un răspuns invitației și le spunem bine ați venit. Adresăm de asemenea mulțumiri oaspeților de peste hotare care reprezintă diverse instituții educaționale și de cercetare. Temele materialelor ce urmează să fie prezentate la conferință sunt teme care prezintă un interes deosebit. Suntem ferm convinși că actuala conferință va fi capabilă să impulsioneze benefic tehnologiile avansate în predarea limbajelor de specialitate. Vreau să vă doresc, într-un ceas ne dorim la toți împreună într-un ceas bun și la fel sănătate și pace și liniște în sufletele noastre. Mulțumesc mult pentru un cuvântul de salut care mi l-ați oferit. Doamna Budnic, vă mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi. Trecem la următorul invitat cu un mesaj de salut. Vine doamna din partea Biroului Național a IUF Moldova, doamna Claudia Vișan. Doamna Vișan, sunteți alături de noi? Sunt aici. Mulțumesc frumos. Stimate doamne decane, stimați profesori, doamnelor și domnilor, vă salut și eu foarte călduros în numele Biroului Național al Agenției Universitare a Francofoniei și suntem bucuroși să fim parteneri la acest eveniment de mare importanță pentru noi, fiindcă citind titlul acestui forum științific pe care îl organizați, noile tendințe în predarea limbajelor de specialitate în contextul acordării învățământului la cerințele pieței muncii, se pliază exact în ariile de competențe și de activitate ale Agenției Universitare a Francofoniei. Limbajul de specialitate, franceza de specialitate, este un aspect pe care ne interesează foarte mult și la care Agenția Universitară a Francofoniei acordă o deosebită atenție, deoarece probabil știți cu toții că noi, organizația noastră, susținem și încurajăm studierea limbii franceze de specialitate în cele 8 universități care sunt membre ale Agenției Universitare a Francofoniei și anume prin studierea facultăților și specialităților în limba franceză. Este vorba de filierele francofone care le avem implementate în cele 8 universități membre ale AIUF și anume acest aspect ne interesează foarte mult, fiindcă Agenția Universitară a Francofoniei intervine în tot ce este noile practici de predare a francezei de specialitate, la fel susține formarea continuă a cadrelor didactice în acest sens și vreau să vă anunț la fel cu mare plăcere că din data de 25 până în 27 mai organizăm împreună cu partenerii noștri strategici, Ministerul Educației și Cercetării, Ministerul Muncii și Protecției Sociale, dar și partenerii noștri, Ambasada Franței, Camera de Comerț și Industrie Franța-Moldova și Alianța Franceză, un mare forum al formărilor francofone și angajabilității tinerilor francofoni din Republica Moldova și chiar sunt interesată să particip la unele aspecte ale conferinței dumneavoastră și poate eventual să iau legătura cu organizatorii acestei manifestații științifice, cum o numim noi în limbajul nostru la Agenția Universitară a Francofoniei, să interveniți în cadrul unei mese rotunde pe care o organizăm în cadrul acestui forum, acestui târg al formărilor francofone. Vom avea o masă rotundă care va trata exact acest subiect, franceza ca și atu profesional. Și când vorbim despre franceza ca și atu profesional care ajută tinerii să se încadreze în câmpul muncii, vorbim anume de acest aspect pe care dumneavoastră o să-l discutați în cadrul acestei conferințe, aspectul francezii de specialitate. Deci ne bucurăm foarte mult că aceste subiecte la care noi ținem foarte mult sunt discutate, sunt studiate, sunt cercetate în cadrul universităților noastre. Ne propunem și în continuare să vă susținem în acest sens și nu rămâne decât să vă urez mult succes pentru această manifestație științifică. Vă mulțumesc!
Doamna Vișan, vă mulțumim tare mult că sunteți foarte receptivi și ne sunteți mereu alături cu suport și atât financiar cât și didactic și metodic. Vă mulțumim tare mult. Și sperăm că vom reuși să ne încadrăm în cadrul evenimentului masa rotundă despre care ați menționat mai devreme. Vă mulțumim mult! Mai departe, cu un mesaj de salut vine și doamna Daniela Pascaru, doctor în pedagogie, lector universitar, directorul Departamentului Limbă Engleză și Limbă Franceză de specialitate. Doamna Pascaru. Vă mulțumesc, doamna Lia Budicel. Bună ziua, dragi invitați și stimați participanți! Astăzi asistăm la cea de-a 5-a ediție a conferinței naționale cu participare internațională, o manifestare științifică organizată de către Departamentul Limbă Engleză și Franceză de specialitate. Avem niște probleme tehnice, dar acum poate le rezolvăm un pic ușor. Trebuie distins microfonul de la telefon, chiar telefonul. Această conferință a fost inițiată de regretata doamna Matei Tamara, șefa noastră de departament, care noi trăim și o pomenim chiar în toată ziua. Vă aduc sincere mulțumiri din partea departamentului nostru pentru că ați acceptat invitația noastră de a participa la conferință, în special oaspeților de peste hotare. Sunt convinsă că în cadrul acestei întruniri vom reuși să abordăm problemele actuale ale lingvisticii, didacticii și literaturii și că sunteți deschiși pentru un dialog multidimensional la tematica enunțată. Cercetarea științifică face parte din misiunea departamentului nostru, constituind complementaritatea necesară procesului de instruire. Activitatea de cercetare științifică și științifico-metodică fiind una dintre prioritățile noastre și are o importanță majoră pentru dezvoltarea departamentului nostru. Conferința reprezintă o oportunitate semnificativă de cunoaștere și dezvoltare în aceste domenii, pe baza cercetărilor și exemplelor de bună practică. De asemenea, reprezintă un schimb constructiv de opinii și informații utile, de cunoștințe și experiențe acumulate pe parcursul studiilor dumneavoastră. Apreciem și ținem mult la parteneriatul nostru cu Universitatea Pedagogică Ion Creangă și IUF Moldova. Vă mulțumim din suflet! Rămânem în speranța că prin eforturile noastre conjugate și prin colaborarea deja inițiată vom reuși să obținem excelența științifică încununată cu rezultatele de impact așteptat. Țin să vă adresez cele mai alese urări de succes, noi realizări în forța creativă în activitatea dumneavoastră. Urez tuturor participanților la conferință succese, activitate productivă, atât la etapa prezentării, cât și la cea a discuțiilor și argumentărilor. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc pace. Mulțumesc! Mulțumim mult, doamna Pascaru, mulțumim mult invitațiilor noștri pentru discursurile de salut și acum trecem la etapa comunicărilor plenare. Astfel o invităm pe doamna Diana Gradu, doctor, conferențiar universitar în Universitatea de Stat din Iași, Alexandru Ioan Cuza, din România. Doamna Gradu, sunteți alături de noi? Mi se pare că v-ați conectat. Doamna Gradu? Da, mă auziți? Mă auziți? Da. Bună ziua, Hristos a înviat. Adevărat a înviat.
Mi-a plăcut mult urarea, să fie pace, Doamne ajută să fie pace. Cu asta aș începe, dincolo de orice fel de discurs. Vitalina Băhneanu, pentru invitația și faptul că s-a ținut de capul meu. Vino, scrie, fă. Așa că astăzi o să vă povestesc puțin despre spiritul francez. Îmi cer scuze că vă monopolizez de la început, promit să nu vă țin mult. Am un control programat de 6 de zile și trebuie să mă duc și pe celălalt deal al Iașului. Deocamdată suntem în Copău, aici e catedra de franceză, nu m-am mai deplasat acasă. Aș vrea să văd dacă pot să fac o partajare de ecran. Că eu am un... Cred că este, o secundică. Așa, your entire screen. Ia să vedem. Select. Entire screen. Aha, și acum cum fac? Allow. Bun. Ce se întâmplă? Aha. a apărut deja pe ecran ceva. Pe ecran îmi trebuie ăsta. Se vede, nu se vede, nu? Se vede. Se vede textul? Se vede textul, da. Perfect. Alors, c'est beauté de l'esprit, vertu de l'action, la culture française, une culture européenne. Le texte est long, il a 8 pages, mais je vous promets de ne pas vous retenir davantage. Seulement quelques minutes, parce qu'en fait, la partie la plus intéressante, c'est la partie moins théorique. Vous avez en début, bien sûr, quelques définitions. Le terme de civilisation est dans toutes les langues assez ambigu. Par civilisation, notion chargée d'ethnocentrisme, on comprend le stade auquel sont arrivées les cultures pendant leur évolution. Ce qui distingue une civilisation d'une culture est la révolution urbaine, à savoir l'apparition de la cité ou de la ville en tant que centre des activités économiques, politiques, sociales et cérémoniales. Par la suite, on peut parler de civilisation précolombienne, aztèque, maya, inca, ou de civilisation chinoise, mais de culture dogon, pueblo, et ainsi de suite. Parfois, on comprend par civilisation un état de la société qui présente des traits culturels spécifiques, civilisation paléolithique, hellénistique ou indienne. Le terme de civilisation est utilisé aussi en tant qu'ère culturelle. La civilisation lato sensu est une somme de modes de vie individuels et collectifs, d'actes, d'œuvres, d'événements vécus et conçus par un ensemble de gens qui vivent d'une génération à l'autre sur un territoire donné, à l'intérieur d'une longue histoire. Il s'agit d'une totalité plus ou moins cohérente, d'un ordre plus ou moins parfait, saisi et affirmé de manière consciente par des idées, sentiments, mœurs, valeurs. Une civilisation est un ordre spirituel animé par la conscience collective. Je tiens à partager cette définition ou ces définitions avec vous parce que nous allons voir que dans le cadre de la civilisation française, ces choses sont très, très authentiques, très vraies, très vérifiables. La civilisation stricto sensu est représentée par les sciences, IDEST par la totalité des procédés de connaissance qui visent un objet de référence spécifique, la réalité naturelle et les résultats de ces procédés, autrement dit les techniques et ou la technologie. Quant à la culture, l'autre centre d'intérêt de notre étude, ce terme englobe les notions d'ethnie, de tribu, de société ou de civilisation. On a enregistré jusqu'à présent plus de 300 définitions, mais il faut dire que la culture se retrouve au sein de la civilisation lato sensu. La culture comprend la totalité des valeurs, des normes et des buts d'une communauté humaine, les actions et les œuvres que celle-ci les animent. Autrement dit, la culture exprime l'activité créatrice de l'homme et sa liberté. La meilleure définition de la France est donnée par sa culture. Elle suppose l'existence de l'homme, entité foncièrement libre à l'intérieur d'une culture. Le désir permanent de l'homme de comprendre et d'évaluer afin de trouver son propre sens voit son apogée dans une philosophie le plus souvent vécue. Deuxième volet de mon article se concentre sur les héritages qui nous définissent tous en fait en tant qu'Européens et Français, parce que c'est le modèle que j'ai choisi comme exemple. Ici, je veux pas m'attarder trop, parce que seulement quelques remarques. La civilisation grecque ne constitue pas pourtant un modèle absolu. Comme toutes les civilisations de l'Antiquité, elle était basée sur le travail des esclaves. À Sparte, le nouveau-né fragile était sacrifié, coutume considérée aujourd'hui inacceptable et atroce. Le monde grec a connu beaucoup
ou de récits des guerres. L'apogée de la civilisation grecque est placée au 5e siècle avant Jésus-Christ. Quoi encore? Où le terme même de politique, vient du grec politiki, qui signifie l'art de gérer les problèmes de la cité, par extension de l'État. Monarchie vient de monos, un seul, et archia, autorité. Aristocratie vient de aristos, le meilleur, et kratia, pouvoir. Oligarchie dérive de oligoi, un nombre réduit, et de archia, autorité. De toutes les cités grecques, Sparte est restée bloquée dans un système oligarchique, où le pouvoir était concentré dans les mains de 30 personnalités notables de la cité, élus jusqu'à la fin de leur vie, informant un sénat restreint et 5 magistrats annuels. Ça, c'est pour la Sparte parce que je l'ai évoqué avant. Quoi encore? Voilà, le fondement du régime démocratique est, selon Aristote, la liberté. Celle-ci est interprétée comme égalité en droit pour tous. Donc, voilà, les Français ont puisé leurs idées de liberté et d'égalité. Cette égalité a été possible grâce à une nouvelle organisation administrative de la cité d'Athènes, divisée en 5 communes, regroupées en 10 tribus, ainsi de suite. Ces mesures administratives, ont éliminé l'influence dominante de l'aristocratie et ont permis à tous les citoyens, riches ou pauvres, de participer de manière concrète et active à la vie politique. Les citoyens d'Athènes désignaient les responsables du pouvoir exécutif et juridique, une première séparation des pouvoirs, et prenaient en commun les décisions importantes. Pour l'héritage culturel, il est très saillant, pour ainsi dire, il saute aux yeux. Je vais quand même mentionner quelques noms. Socrate, Platon, Aristote, en tant que les plus connus philosophes d'Athènes, ont voulu réaliser une connaissance complète de l'homme. L'inscription Noscete ipsum, Gnosis et Auton du temple d'Apollon devient la devise de Socrate. Il a inventé la méthode de trouver ou découvrir la vérité grâce au dialogue, méthode qui s'appelle maïotique. La vérité se trouve parfois à l'intérieur de soi. Et vous connaissez l'histoire, accusé d'avoir renié les dieux et d'avoir corrompu les jeunes gens d'Athènes, Socrate a été condamné à mort, une mort volontaire par le suicide, en buvant la coupe de cygue. Platon a fondé à Athènes une école philosophique dont l'activité a été connue grâce à Aristote. En partant principal des dialogues, Platon a créé un système philosophique sur le binôme question-réponse et énonce des idées restées éternelles. Pour lui, les idées sont des formes intelligibles, éternelles et parfaites, mais mal reflétées par le monde sensible. Aristote a été le magister, le professeur, le grand maître d'Alexandre le Grand. À part cette renommée, il a fondé l'école des péripatéticiens et introduit le réalisme dans la philosophie. Il est le créateur de la logique formelle et de la poétique. Considéré le père de la métaphysique, Aristote va devenir, pendant le Moyen-Âge européen, le mentor des philosophes et des théologiens scolastiques. C'est pour cela que je l'ai mentionné. Bon, je laisse de côté les autres détails qui concernent la littérature grecque, la pensée scientifique. Il y en a plein de détails que vous allez découvrir, si vous voulez, dans la variante écrite. Mais tout ce que je peux vous dire, c'est que l'esprit français hérite toutes ces civilisations extraordinaires venues de Grèce, de la Grèce antique, et bien sûr, je compte avec le romain. Et ici, voilà, je m'attarde un peu sur les Gaulois parce qu'ils nous intéressent directement, étaient des Celtes venus de l'Europe centrale et établis entre le Rhin et les Pyrénées au 2e millénaire avant Jésus-Christ. On ne peut parler d'une nation gauloise car ils étaient constitués de plusieurs tribus dominantes. L'unité religieuse gauloise a été assurée par les druides, les autorités sacerdotales qui veillaient au respect des cérémonies et du culte, mais aussi à l'éducation et à l'application des lois. La Gaule était très alléchante, très attrayante pour les Romains. La conquête de cette province s'est produite en 2 étapes.
Pourtant, la Gaule romaine n'est pas un exemple d'occupation agressive, mais un modèle de cohabitation heureuse entre deux civilisations. C'est d'ici qui vient la France finalement. Et on pourrait dire qu'en fait, la Gaule a été la vraie création de la France. L'ancienne Gaule est d'autant plus victorieuse en dépit de la conquête du 1er siècle avant Jésus-Christ. La civilisation gallo-romaine a laissé des traces, car les Romains ont construit un réseau extraordinaire de viaducs, de routes, de voies fluviales. Et vous les retrouvez tous et toutes sur le territoire actuel de la France. Voilà, le territoire de la Nouvelle-Provence, la Gallia, oui, est couvert de grandes villes, de châteaux d'eau, de marchés, d'amphithéâtres, de bains publics, d'arcs de triomphe. Et les plus importants vestiges gallo-romains se trouvent à Arles, à Narbonne, à Nîmes, à Orange, au sud surtout, au sud de la France. La romanisation, on passe maintenant à la civilisation spirituelle, pour ainsi dire, parce qu'on a parlé d'architecture et des vestiges, donc de la civilisation matérielle. La romanisation rapide et efficace de la Gaule a été réalisée grâce à l'implantation tenace du latin sur le territoire nouvellement conquis. Le latin a remplacé l'étrusque et le grec, et il est devenu le véhicule de l'administration, de l'école, de la religion et du droit. En France, le latin juridique résiste jusqu'au XVIe siècle, quand il est remplacé par le français grâce à une ordonnance de François Ier. Et maintenant, la Rome antique a transmis à l'Europe la notion moderne d'État souverain, basée sur une administration centralisée et sur un droit écrit. À la France, elle a laissé un vocabulaire politique assez consistant. Dictateur, censeur, consul, prêteur, édile, questeur, tribune, légat, sénat, fasciste, ainsi de suite. Et la nostalgie de l'Empire. Le plus nostalgique fut Napoléon Bonaparte, je vais y revenir. Le modèle républicain a été avancé comme modèle absolu par les révolutions de 1789, en dépit du fait que les res publica romains, non, les choses publiques, la République de plus tard, n'ont jamais été un exemple démocratique, par opposition à Athènes. C'est pour cela que j'ai mis entre parenthèses l'exemple d'Athènes. En ce qui concerne la littérature latine, l'héritage transmis à la postérité française n'est pas fameux, en dépit de la renommée des auteurs classiques, Virgile, Horace, Cicéron, Tacite. La littérature française du XVIIe ne fait que traiter de manière burlesque ses glorieux prédécesseurs, et vous avez quelques titres, quelques auteurs, mais disons que, somme toute, la civilisation matérielle et spirituelle héritée des Grecs et des Latins a été fructueuse. Et on va voir comment. Et maintenant, quelque chose sur l'héritage chrétien, parce qu'en dépit de sa laïcité, la France reste un pays chrétien. Quoi encore? Je vais ne pas m'attarder sur ça, mais voilà. La christianisation de l'Europe médiévale est un lent processus qui commence au 5e siècle et qui dure jusqu'au 14e. Ce processus est marqué par la division en deux rites, roman et grec-orthodoxe, suite à la grande schisme du 16 juillet 1054, lors d'une bulle papale par laquelle le patriarche Michel Ier le Cérulaire est excommunié par le pape Léon IX. Les essais ultérieurs d'unification ont échoué et à partir du XVIe siècle, la chrétienté médiévale traversera une crise profonde. C'est bien cette crise qui justifiera partiellement l'apparition des églises réformées et protestantes. Voilà. Maintenant, quelque chose, on arrive à l'objet de notre discours. Jusqu'à la fin du Moyen-Âge, il n'y avait pas une philosophie française, anglaise, allemande, mais une philosophie européenne. C'est pour cela que j'ai mentionné dans le titre que la mise était européenne. Donc, une philosophie européenne dont l'instrument d'expression était le latin. Les maîtres philosophes étaient itinérants et ils exprimaient de manière timide la culture nationale. L'usage du français a contribué à l'apparition des caractères propres à la philosophie française, à savoir la rigueur des structures logiques, l'exigence de clarté, le degré élevé d'analyse, de synthèse et d'abstraction, etc. Au XVIIIe siècle, Rivarol, dans son discours sur l'universalité de la langue française, voulait transformer le français en langue universelle. Et vous allez voir que ça se perpétue au cours des siècles.
À partir du XVIIe siècle, la philosophie française prend distance par rapport à la culture grecque et à la culture latine en devenant l'expression d'une culture moderne. Cette prise de conscience aboutira, en passant par la dispute entre les antiques et les modernes, à une philosophie du progrès et de la liberté de penser. Le premier qui marque le triomphe de la pensée indépendante, la même idée est reprise par Blaise Pascal. Dans ses pensées, publication posthume, 1670, Pascal évoque les anciens et les générations précédentes dont les épaules servent aux héritiers symboliques pour voir plus loin dans le temps et pour progresser. La philosophie de l'histoire a été inventée par Jean-Jacques Rousseau, déjà au XVIIIe siècle, celui qui a mis en circulation l'idée et le terme de perfectibilité, un autre nom donné à la liberté créatrice. Les écrits de Jean-Jacques Rousseau, on retient un discours sur les sciences et les arts, discours sur l'origine et les fondements de l'inégalité parmi les hommes et le fameux contrat social. On retrouve des parallélismes et des prolongements de la pensée de Rousseau en matière de philosophie politique chez Condorcet, chez Immanuel Kant, chez Friedrich Hegel, et voyons, le 19e siècle, parce que j'ai fait un petit parcours historique, comme vous le voyez, sera dominé par le positivisme d'Auguste Comte, celui qui fonde aussi la sociologie en tant que discipline indépendante. Voyons maintenant quelques conclusions à partir de ce vol historique. La civilisation occidentale a quelques traits, dominants, façonnés, modelés aussi par le Moyen-Âge et retrouvés dans les grandes tendances de la culture française. Il s'agit tout d'abord de l'idée d'un ordre éternel du monde, un ordre préétabli, harmonieux et intelligible, où la science et la métaphysique font corps commun et où la justice, la beauté et le bonheur s'unissent. C'est l'héritage gréco-latin. Deuxièmement, on parle de l'idée de Dieu unique, éternel, créateur d'un monde où l'homme, en tant qu'être imparfait, vit, en égale mesure le péché et la rédemption, car il est capable de pardon, de salut et d'espoir. C'est l'héritage judéo-chrétien. Troisièmement, on constate la permanence de l'effort de connaître et de maîtriser la nature afin de construire un ordre du monde typiquement et essentiellement humain. Cet effort qui tend à créer une forte civilisation matérielle, on a bien parlé avant, au détriment des valeurs humaines ou sacrées, par la perte de la finalité humaniste de chaque culture, est accompagné, contrôlé et équilibré par l'effort parallèle de maintenir et de défendre l'originalité et la liberté de création de chaque culture particulière. Les valeurs spécifiques de la culture française sont dominées par la clarté qui définit l'esprit philosophique français. Il ne faut pas oublier la définition des idées claires chez Descartes, l'importance donnée à la méthode, placée de manière continue dans un ordre du monde, où la raison se constitue un principe d'existence et un principe d'intelligibilité. On y ajoute l'esprit de liberté qui affermit l'esprit critique et l'esprit d'opposition qui s'incarne dans l'affirmation du moi, dans la manifestation de l'individualité, dans la maîtrise de soi et dans le sens de sa propre responsabilité. Nous avons toujours la possibilité du choix, de dire oui ou non, d'affirmer le libre arbitre. Cette liberté intellectuelle est le fruit d'une décision ferme et constante, d'agir au sens du bien, de la générosité, de l'estime justifiée envers les autres, d'agir aussi en respectant la vérité et la raison. De même, l'indépendance et la primauté de l'esprit se retrouvent dans tous les secteurs de la culture française. L'esprit se manifeste comme substance et comme principe d'existence et d'éclaircissement. L'humanisme français est un art de penser et de vivre. Les formes et la méthode sont aussi importantes que le contenu. L'esprit français signifie ordre et grâce, rigueur et simplicité, clarté et propension vers l'essentiel. Il peut unir le respect pour le particulier, pour l'original, à la volonté d'universalité. Et puis, la dernière partie, j'ai essayé de voir par mes propres yeux quelles sont les caractéristiques de l'esprit français, en quoi réside son génie. C'est une question incontournable pour celui qui vit en France un peu plus de temps qu'un touriste et qui a des contacts plus étroits avec la civilisation et la culture française, surtout avec les gens. En même temps, c'est une question à réponse multiples qui monte la tête des intellectuels sérieux. On pourrait avoir des réponses labyrinthiques, contradictoires, car chacun de nous a une certaine idée sur la France.
Là, et maintenant, je vais parler un peu de clichés qui nous entourent, en fait, à propos de la France. La solution la plus simple est de se borner à donner quelques réponses sur l'âme française. Les Français sont intelligents et sensibles, le mâle français est efféminé et décadent, les Françaises sont charmantes et légères, la culture française est une culture de mieux exprimée devant un verre de vin, dans une discussion mondaine, pendant un voyage, que sais-je. En fait, il s'agit des idées faciles, des généralisations fausses, hâtives, imprudentes. Il suffit de voir 10 adolescents à Paris sur Boulmiche, les cheveux longs et extrêmement minces, pour conclure amèrement que les héritiers de Charlemagne et de Napoléon sont devenus des séraphins unisexuels, que l'ancien instinct gaulois est disparu, que le peuple qui a fait 3 révolutions dans l'intervalle d'un siècle, en obligeant les pays d'Europe à modifier frontières, mentalités et hiérarchies, ce peuple radical et brave s'est transformé tout d'un coup dans une entité conservatrice, complexée et décadente. Ceux qui font appel à de telles caractérisations semblent être liés aux subtilités et aux vices du crépuscule. Esprit de finesse, goût, intelligence, vocation de la nuance, d'accord, mais ces qualités ne servent à rien dans un siècle comme le nôtre s'il n'y a pas également de force, de volonté de construire un système, de ténacité, de persévérance pour mener à bonne fin les grands projets, de discipline individuelle pour bénéficier de l'organisation collective, attitude décisive dans un état de crise, tant dans un état de crise que dans les moments pacifiques. Et on a maintenant l'exemple parfait, malheureusement. Néanmoins, on devrait observer que la psychologie d'une nation ne se relie pas à celle d'un individu, que l'esprit français n'est pas borné à une collectivité restreinte, sans tenir compte de ses origines, de son niveau d'instruction et de culture. Un seul individu pourrait représenter à la rigueur une mentalité collective, mais il ne peut absolument pas être représentatif pour un peuple dans son ensemble. Le peuple seul peut se représenter grâce à sa civilisation, à sa culture et à son histoire. C'est pourquoi les chercheurs prennent en compte, quand ils essayent de parler de l'esprit de la France, plusieurs facteurs: données naturelles, religion, civilisation, culture, acquis matériel. Ce miroir à la main, je peux invoquer l'émotion plus subtile, plus impondérable, telles l'esprit de la race, le comportement et le tempérament national. Ernest Robert Curtius, et c'est sur la France, Grasset 1932, dit qu'une caractéristique de l'esprit français serait le plaisir d'identifier ses particularités. Très française donc, la passion pour les définitions et les catégories. Dans cette perspective, il est intéressant de voir ce que disent les Français sur leur esprit. Apparemment, beaucoup de choses, du sublime jusqu'à la négation absolue. La France, et je passe en revue rapidement quelques opinions, la France est un pays profondément chrétien, héritière de la civilisation romaine, dit Rabelais. La France est une nation qui s'ennuie, dit Lamartine, et qui porte l'empreinte de son destin prééminent, malade du complexe de la suprématie. Hugo, France, sans toi, le monde serait seul. Montesquieu croit que le français a un culte pour l'homme. Voltaire, on est plus sceptique. Il dit que les Français ne sont pas faits pour la liberté et qu'ils en abusent. Jean-Jacques Rousseau conteste à ses compatriotes l'aptitude pour la musique. Pour Chateaubriand, le français est vaniteux, frivole et sociable. Il médite peu sur l'ensemble, mais il observe les détails. Autrement dit, un français a l'esprit de la nuance, mais pas celui de la synthèse. Stendhal va dans la même direction. Le français comprend l'art avec finesse, mais il ne le sent pas. Donc, il n'a pas d'accès aux profondeurs de l'art et il ne l'assume pas. Pardon. Ici, c'est « et ». Il ne s'implique pas dans l'existence de l'objet. Baudelaire est encore plus dur. Français veut dire vaudevilliste. Le sublime l'effraie. Hugo, esprit plus pathétique et plus optimiste, ma patrie, ma gloire et mon unique amour, balaie tous les schémas en déclarant que l'âme française est plus forte que l'esprit français. D'autres parlent de la vocation de l'universalité. Les opinions des étrangers sur l'esprit français ne ratent pas fatalement la finesse, l'ironie, le rationalisme, le classicisme fondamental. Les Français auraient de l'esprit patriotique, mais pas de sens civique. Ils sont prévoyants, mais pas visionnaires. Ils ont de l'esprit, mais pas d'humour. D'humour au sens anglais. Bon, donc je crois qu'ils ont de l'humour, mais d'une manière très particulière. Disons que tous ces propos ont leur degré de relativisme, mais il faut en être traité comme grano salis, avec beaucoup de réticence, en fait. Au-delà de cette froideur orgueilleuse et lucide dont parle Harold Nicolson,
Je pourrais concentrer les attributs de l'esprit français en quelques lignes à titre de conclusion partielle sur ce sujet. Les Français possèdent l'esprit de finesse, l'esprit géométrique, mais pas l'esprit philosophique. Ils ont la vocation de l'universalité, mais pas le sens de l'universel, du cosmique. Ils prêchent une morale circonscrite à l'art de vivre, mais ils n'ont pas une vision cohérente et originelle sur le monde. Ils n'ont pas d'esprit prophétique, de passion frivole, haute couture, par exemple, ou les parfums. Ils ont créé une vraie industrie des plaisirs et une véritable civilisation du sourire. Les Français sont gourmands, ils cèdent une bataille pour un repas fin. Aucun peuple n'accorde tant d'importance à la cuisine et à son protocole que les Français, race à appétit colossal. Je vous rapporte pas à Rabelais à l'auteur, mais à son Gargantua. Nulle part au monde, il n'y a une préoccupation successive pour éviter l'embonpoint. Napoléon mangeait peu et ne s'attardait pas à table, mais malheureusement, avec l'âge, il a pris de l'embonpoint aussi, on sait bien. Et dernière, en étant individualiste, les Français ne peuvent pas se soumettre à une discipline de fer. Ils ne sont pas par conséquent des combattants sérieux. Ils perdent régulièrement les guerres. Et pourtant, on ne peut concevoir l'Europe sans la France, sans son génie, son sens de mesure, sa pondération et son rationalisme. Sans la diversité extraordinaire de ses régions géographiques, sans la variété de ses habitants venus de partout et intégrés dans ce territoire, sans la beauté de ses châteaux et sans la saveur de ses plats et la finesse de ses goûts. Voilà, je vous remercie. Dragă, scuze, te rog, dacă îmi permit să vin eu față de colega noastră, Diana. Draga mea, îți mulțumesc încă o dată din suflet. De data aceasta nu din partea mea personală, din partea colectivului și vreau să zic că de bune ani de când ne cunoaștem, fiind prietena mea, de acum ai devenit o prietenă devotată a departamentului nostru și a facultății noastre și îmi amintesc în acest context de un sfat al unui prieten al nostru comun de la Paris, Sorbona, Filip Ruvier, care mi-a zis cândva pe timpuri când făceam eu aveam niște studii de cercetare la școala doctorală, și căutam niște legături să fac, niște ieșiri. El mi-a spus, Vitalina, nu se face niciodată prietenie și legături între universități, dar între oameni, ca pe urmă reușești. Și mi-a venit foarte bine acest sfat și când te-am cunoscut pe tine, am înțeles că tu ești cuza la noi. Așa că mai sunt și colegi de-ai mei. Orice eveniment pe care îl facem noi la Chișinău sau la Iași, îl facem cu ajutorul tău și sprijinul tău și mulțumim mult pentru tot ce ai făcut în evenimentul deosebit de frumos de organizat acum la Iași, la Muzeul Culturii, valorile culturale. O să facem în continuare, dar să treacă sesiunea studenților de la drept care sunt încordați și aici și dincolo de Prut, că știu că nu este deloc ușoară și au foarte mult de învățat. Noi suntem în sesiune. O să discut din nou cu doamna decan de la drept și sigur facem o întâlnire la dumneavoastră acolo. Mulțumesc că ești pe partea aceea și ești alături de noi și eu vă mulțumesc mult. Doamnei Vișan, fiindcă este azi aici între noi, mulțumim și doamnei Vișan a IUF-ului, care ne susține material toate ideile și activitățile pe care le realizăm noi împreună. Mult succes tuturor și multă sănătate. Mulțumesc, Diana, încă o dată. Mulțumesc, la revedere. La revedere, mulțumim. Vă mulțumim, doamna Gradu. Și eu vă mulțumesc. O zi frumoasă vă dorim. Mulțumesc. O avem alături de noi și pe doamna Schleifer Marie, care ne-a pregătit o comunicare. Titlul comunicării este Les interférences au sein de production écrite et orale en français chez des apprenants anglophones. Doamna Schleifer Marie, sunteți alături de noi? Bonjour à tous. Désolée, je branche ma clé USB parce que j'ai préparé un petit visuel. Donc bonjour à tous. Est-ce que tout le monde arrive à voir le visuel correctement? Oui, Marie, ça va. Entendez tous? Est-ce que vous pouvez m'entendre ou pas du tout? Oui. Nous
se aude? Se aude, se aude. Spun da, eu spun da. Eu zic oui în franceză, parcă mi se pare că o zic franceză, dar se aude și se vede bine. Pus. Nu se aude? Se aude, se vede. Se aude și se vede, doamna Matei. Da, se aude, totul e bine. Prezentarea este pe ecran. Ok, parfait. Est-ce que vous arrivez à voir le visuel comme il faut? C'est bon pour tout le monde? Ouais. Oui. Parfait. Donc bonjour à tous, à toutes, je pense. Pour ceux qui ne me connaissent pas, donc moi je suis Marie Schläfer, je suis cette année lectrice à l'AUF Moldova. Et aujourd'hui, donc, je vais présenter quelque chose que j'avais présenté pour la fin de mon master. Donc, c'est un sujet sur lequel j'ai travaillé pendant mes années de master. Donc, ça s'intitule Les interférences au sein de production écrite et orale en français chez les apprenants anglophones. Donc, c'est une étude que j'ai réalisée et que j'ai soutenue le 29 juin 2020, donc il y a à peu près 2 ans, sous la direction de Madame Annika Falkert. Donc, les questions que j'ai étudiées pour cette recherche, c'était donc à quoi sont dues les interférences dans les productions en langue étrangère? Peut-on ou doit-on les prévenir et ou les corriger? Et faut-il considérer ces erreurs comme un obstacle dans l'acquisition de la langue étrangère et de la langue seconde? Donc, je me suis intéressée en fait à des productions d'étudiants, à l'oral et à l'écrit. Et j'ai étudié les interférences, donc je vais expliquer un petit peu ce que j'entends par interférence et sur quoi portait exactement l'étude. Donc c'est une étude qui portait sur les interférences et les erreurs. Donc l'erreur, elle est souvent perçue, pas qu'en langue étrangère, mais dans les différents domaines, on perçoit souvent l'erreur comme quelque chose de très mauvais, alors que c'est pas forcément quelque chose qui devrait être considéré comme mauvais et qui peut être au contraire quelque chose qui aide à l'apprentissage. Donc moi, c'est ce que j'ai essayé de voir un peu dans mon étude. Et j'ai essayé de voir aussi pourquoi les apprenants donc, de langue anglophone, c'est mon sujet d'étude, le public d'études, pourquoi ils font certaines erreurs. Excusez-moi. Donc, l'objectif clé de mon étude, comme je disais, c'était de s'intéresser aux erreurs causées par les interférences de la langue maternelle. Donc, ici, la langue maternelle sera l'anglais, sur l'acquisition de la langue cible, donc ici, la langue française, et expliquer pourquoi elles sont présentes. Le public que j'ai étudié, comme je le disais, donc c'est des anglophones natifs qui étaient au moment de la recherche en première année de licence en option langue française. Donc, tous les étudiants qui ont participé à la recherche ont été évalués au niveau B1, d'après le CE-CRL, au moment de la recherche. Donc, ils avaient tous le même niveau, qui a été le niveau B1. Donc, je me suis appuyée sur un cadre théorique pour faire ma recherche. Je me suis appuyée sur beaucoup d'études différentes, des études en français, des études en anglais, dans d'autres langues aussi, des études en allemand. Donc, je me suis beaucoup appuyée sur les études de Schwarz et Sprout. Donc, ces 2 chercheurs qui ont beaucoup travaillé sur l'acquisition de la langue seconde. Donc, à partir des années 70, il y a différentes perspectives qui sont développées sur l'acquisition de la langue maternelle. Et ces perspectives sont reprises pour les recherches d'acquisition de la langue seconde. Donc, moi, c'est ces recherches-là que j'ai beaucoup étudiées. Et j'ai notamment beaucoup étudié donc, ces recherches et la notion de full transfer et full access. Donc, c'est des notions qui expliquent que quand on acquit une langue seconde, de full transfer, full access, elle explique qu'on suppose que la langue première serait la base de l'acquisition pour la langue seconde. Et cette notion affirme que le développement de la langue seconde chez un apprenant adulte est guidé à la fois par les connaissances acquises lors de l'acquisition de sa langue maternelle et par la connaissance d'autres principes syntaxiques universels qu'on peut retrouver dans plusieurs systèmes de langue.
Donc l'apprenant en langue seconde doit restructurer et s'approprier les relations forme-fonction selon les propriétés de la langue en cours d'acquisition. Moi, je me suis intéressée principalement à ça et je me suis intéressée à pourquoi, par rapport à notre langue maternelle, on fait un certain type d'erreurs et pourquoi on fait des erreurs, pourquoi les erreurs sont différentes selon la langue maternelle. Donc j'ai remarqué ça avec moi, mes apprenants qui avaient l'anglais en langue maternelle. Comme moi-même, j'ai beaucoup étudié l'anglais, j'ai pu remarquer qu'il y avait des schémas qui se sont créés et des erreurs qui revenaient vraiment fréquemment. Et je trouvais que ces erreurs avaient vraiment un point commun, c'était que les schémas étaient calqués sur la langue anglaise, donc à différents niveaux. Donc pour étudier tout ça, je me suis intéressée au principe d'interlangue. Donc c'est aussi une notion que j'ai beaucoup recherchée et sur laquelle j'ai beaucoup lu. Donc l'interlangue, je me suis basée sur la définition de Bess et Porquier pour mon étude. Donc il définit l'interlangue comme la connaissance et l'utilisation non native d'une langue quelconque par un sujet non natif et non équilingue, c'est-à-dire un système autre que celui de la langue cible, mais qui, à quelques stades d'apprentissage qu'on l'appréhende, en comporte certaines composantes. Donc c'est ça, en fait, l'idée, c'est que l'interlangue est un phénomène que l'on peut observer lors de l'apprentissage d'une langue de la part d'un apprenant non natif. Donc c'est le sujet que j'ai étudié. Et c'est ce que j'expliquais juste avant, c'est que certaines erreurs ressemblent énormément au système linguistique de sa langue maternelle. Donc les erreurs, il y a différentes méthodes. Je ne vais pas parler trop longtemps dessus, parce que c'est très long comme sujet d'étude. Donc il y a différentes méthodes d'analyse, l'analyse contrastive, l'analyse des erreurs classiques et l'analyse d'erreurs et les transferts. Donc moi, je me suis beaucoup appuyée sur l'analyse contrastive pour faire mon étude. Et je me suis également appuyée sur d'autres recherches qui ont été faites en 2009, donc notamment sur les recherches de Olsvenska et Kéré, je ne sais pas trop comment prononcer les noms, qui affirment que l'erreur présuppose des capacités et des comportements déterminés. Donc il est indispensable à tout apprenant, pour n'importe quel domaine, de posséder en amont un certain savoir pour pouvoir faire des erreurs ou être en apprentissage, où l'incorrect aide à renforcer le correct, car, là je cite, on ne peut pas attribuer une erreur ou une faute de calcul à un enfant qui n'a pas encore appris à calculer. Donc c'est sur ce principe-là que je me suis appuyée. Donc mes apprenants avaient un niveau B1, c'est-à-dire qu'ils avaient déjà acquis certaines compétences en français. Donc s'ils sont capables de faire des erreurs, c'est qu'au préalable, ils ont déjà certaines connaissances qui leur permettent de faire ces erreurs. Donc c'est sur ce principe d'erreur que je me suis basée pour faire mon étude. Et donc je me suis intéressée à un type d'erreur que l'on appelle les interférences. Donc ça a été un thème qui a été beaucoup recherché et beaucoup étudié, notamment dans quelques études que j'ai citées ici, donc les études de Van Reich, de Lado, d'Ebisser et Mackay. Donc c'est tous des chercheurs qui ont travaillé sur le thème de l'interférence et qui ont essayé de définir ce qu'est une interférence. Moi, pour mon étude, j'ai préféré me baser sur les définitions de Lado, parce que je trouvais que c'était celle qui correspondait mieux à ma recherche. Donc, dans la linguistique contrastive, les interférences correspondent aux éléments ou aux zones où apparaissent les différences entre deux langues qu'on compare. Donc, comme je l'ai défini un peu plus tôt, pour qu'il y ait des interférences, en fait, il faut qu'il y ait deux langues qui soient en contact. Donc, dans mon étude, c'est l'anglais avec le français. Il est donc primordial que pour qu'une personne soit capable de produire des interférences, qu'elle connaisse au moins deux systèmes linguistiques, au moins donc sa langue maternelle et une autre langue. Dans cette étude, les apprenants ont tous l'anglais comme langue maternelle et apprennent tous uniquement le français en tant que langue étrangère. Donc, les interférences de l'anglais sur le français chez les sujets étudiés peuvent se manifester à plusieurs niveaux. Donc les interférences lexico-sémantiques, j'ai pu les observer. C'est donc des erreurs qui engendrent, par exemple, une mauvaise utilisation d'un terme, d'une expression et des erreurs portant sur le lexique. Les interférences syntaxiques, c'est les erreurs où la syntaxe du français est influencée par la syntaxe de l'anglais. Et les erreurs phonétiques et phonologiques, donc que j'ai observées uniquement dans les productions orales.
ce sont les erreurs portant sur une prononciation d'un terme français altéré par l'anglais. Parce que donc j'ai observé dans mon étude que la langue française et la langue anglaise, elles ont des points communs. Elles ont des mots en commun, du lexique en commun, parce que c'est deux langues qui ont été souvent en contact. Et ça, les étudiants en sont conscients. La plupart en sont conscients, d'autres un peu moins, mais ils s'en rendent compte en apprenant le français. Et donc, ça arrive souvent qu'ils pensent « Ah oui, mais l'anglais, c'est un peu comme le français, donc je vais utiliser le même mot et ça va marcher. » Donc ça, c'est quelque chose que j'ai observé pour les Anglais, mais c'est une réflexion commune à beaucoup d'apprenants. Nous, en tant que Français natifs aussi, quand on apprend l'espagnol ou l'italien, on a un peu cette pensée de le français, c'est comme l'italien, c'est comme l'espagnol, je vais rajouter juste un A et ça va marcher. Malheureusement, ça marche pas tout le temps. Donc moi, c'est ce type d'erreur-là que j'ai voulu étudier. Donc quelques exemples pour illustrer un peu ce que je viens d'expliquer. Donc mon étude c'est présenté comme ceci. Donc ça c'est un exemple. Donc j'ai classé mes énoncés par numéro, je les ai numérotés, le type d'interférence, la correction quand c'était possible, et les mots ou expressions en anglais sur lesquels se sont basés les étudiants pour produire leur interférence. Donc une interférence qui revenait souvent, le chauffage global, qui est en fait le réchauffement climatique, et en anglais c'est basé sur global warming. Un type d'interférence syntaxique qui revenait souvent, je régulièrement écoute la musique, alors qu'on devrait dire normalement j'écoute régulièrement la musique. Et ça s'écoute parce qu'en anglais, on va plutôt dire I regularly listen to music. Et donc le type d'interférence phonétique et phonologique que j'ai observé, une qui revenait souvent. Donc j'utilise beaucoup l'alphabet phonétique. Je ne sais pas si c'est quelque chose que vous étudiez aussi. Donc le mot en français à produire, c'était chimique. Sauf qu'il se basait sur le mot chemical en anglais et le prononçait donc chimique au lieu de chimique. Voilà, ça c'est quelques exemples que j'ai pu observer. Donc je vais vous présenter pour terminer quelques exemples d'interférences qui sont beaucoup revenus au sein de mon étude. Donc il y a un cas qui est beaucoup revenu parce qu'on a étudié le sujet des manifestations. Donc le cas de soutenir et supporter. Les citoyens supportent lui, on supporte les enfants pour aider les arbres. Donc en anglais, le mot to support, ça veut dire soutenir en français. On a aussi le mot supporter en français, mais ça va être un sens qui est un peu différent. Et donc ça, les étudiants avaient un peu du mal. Et donc ça, c'est un type d'interférence qu'on retrouve souvent. L'utilisation de support, supporter, au lieu de soutenir. Donc là, les étudiants, ils ont produit les citoyens supportent lui. On supporte les enfants pour aider les arbres. Alors qu'en fait, ce qu'ils avaient envie de dire, c'était les citoyens le soutiennent et on soutient les enfants à aider les arbres. Un autre cas qui est extrêmement courant chez les apprenants anglophones, c'est le cas de confortable et inconfortable. Donc, c'est des mots qu'on partage aussi avec la langue anglaise. Malheureusement, on ne l'utilise pas souvent de la même manière. Il ne faisait rien pour que ses clients soient confortables. Moi et mon mari, nous sentions très inconfortables. Donc là, en français, on aurait plus tendance à dire à l'aise. Il ne faisait rien pour que ses clients soient à l'aise. Moi et mon mari, nous sentions très mal à l'aise. Ça, c'est un type d'interférence aussi que j'ai retrouvé énormément dans mon étude. Voilà, d'autres exemples que j'ai mis. Donc, un terme commun, une signification différente, comme on a vu juste avant. Donc, le mot place en anglais, on va souvent le traduire par endroit en français. Vous ne devez pas vraiment aller dans une place spéciale. Donc, on dirait plutôt un endroit pour les Français. Faire beaucoup de dommages, faire beaucoup de dégâts, ça serait plus correct. Et le mot fatalité que j'ai retrouvé dans plusieurs énoncés pour dire en fait mort. Et donc en anglais, c'est fatality. Reconnaître. Donc pour dire, on peut reconnaître l'utilisation de la peinture. Je me sentais claustrophobique au lieu de claustrophobe. Donc, c'est basé aussi sur le mot anglais claustrophobique. Au niveau de la syntaxe aussi, j'ai relevé beaucoup d'éléments. Donc là, c'est juste des exemples parce que j'en ai relevé vraiment énormément.
Donc quelque chose de très courant à propos. J'avais entendu à propos de la Thaïlande. En français, on dirait plutôt j'ai entendu parler de la Thaïlande. Je dois regarder elle, je dois la regarder. Donc là, on a un problème aussi de syntaxe. Et enfin, pour les exemples donc phonétique et phonologique, donc j'ai beaucoup utilisé l'alphabet phonétique parce que c'était beaucoup plus parlant pour illustrer mon étude. Donc là, on a droite au lieu de droit, goutte au lieu de goût, coûte au lieu de coup, achat au lieu de achat. Donc c'est la prononciation du T de la consonne finale qui en français est souvent pas prononcée. Là, on a le S, des au lieu de D, jours au lieu de jour. Voilà, des choses comme ça. Pareil avec le Z, nous au lieu de nous. Et enfin, le P qui est revenu aussi souvent, beaucoup au lieu de beaucoup. Donc ça aussi, c'est influencé par l'anglais parce qu'en anglais, ils ont tendance à plus prononcer les consonnes finales qu'en français. Donc voilà, ils sont basés sur leur système et sur ce qu'ils connaissaient. Donc pour conclure, mon étude, donc elle a révélé plusieurs choses. Déjà qu'il y a une certaine vision du français de la part de ces apprenants anglophones, parce que pour eux, ils apprennent une première langue étrangère et ils se basent sur leur système propre à eux, leur système de la langue maternelle, ce qui est normal parce que c'est le seul système qu'ils connaissent. Donc pour eux, le français fonctionne un petit peu comme l'anglais au départ. Donc il faut quand même dire que les interférences restent peu nombreuses dans le domaine des erreurs, mais les expliquer peut être utile. Donc les interférences, effectivement, ça représente un petit nombre d'erreurs par rapport à toutes les erreurs qui peuvent être commises en règle générale. Mais de mon point de vue, et après avoir fait cette étude, je pense que c'est bien de pouvoir les repérer si on a la capacité de le faire. Par exemple, j'imagine que vous, en parlant roumain et en enseignant le français ou l'anglais, vous pouvez peut-être vous baser sur le système du roumain pour prévenir quelques erreurs qui vont être produites en français ou en anglais. Et ça permet de les expliquer plus facilement. Moi, j'ai eu donc l'occasion d'expliquer à mes apprenants pourquoi ils faisaient telle erreur, pourquoi ils la faisaient systématiquement. Et après, ça permet une meilleure compréhension en fait de leurs propres erreurs. Et moi, je trouvais ça assez intéressant. Et enfin, la production d'interférences et d'erreurs, en général, fait partie du processus d'apprentissage. Donc ça, je l'ai dit un petit peu au début. À mon sens, et après avoir lu beaucoup d'études sur ce sujet, c'est normal en fait de faire des erreurs. Et en règle générale, ça aide même les apprenants à apprendre mieux par la suite. Parce que ils se souviennent de ce qu'ils ont fait et ils comprennent mieux pourquoi ils font certaines erreurs et comment faire pour les corriger et éventuellement les effacer à long terme. Voilà. Merci beaucoup pour votre attention et je vais terminer ici. Merci beaucoup. Merci beaucoup, mulțumim mult, doamna Schleifer-Marie. Acum trecem la următoarea noastră invitată, doamna Herța Lilia, doctor, Universitatea Pedagogică de Stat Lung Creangă, cu titlul Comunicării, valorificarea potențialului pedagogic a proverbelor englezești în dezvoltarea competenței de comunicare în învățământul superior. Doamna Herța? Bună ziua, stimați colegi, onorată asistență. Am deosebită plăcere această zi să fac parte din evenimentul dat cu comunicarea deja care a fost prezentată. Voi începe cu actualitatea comunicării. O trăsătură importantă în predarea unei limbi străine la etapa actuală a dezvoltării educației este necesitatea formării competențelor lingvistice, comunicative și interculturale. Barierele de limbaj și comunicare care se bazează pe factori psihologici sunt depășite cu succes cu ajutorul principiilor care stau la baza metodelor de predare intensivă. Depășirea barierelor de limbă și comunicare nu este suficientă pentru a asigura o comunicare eficientă între reprezentanții diferitor culturi. Acest lucru ridică problema depășirii barierii culturale. De aceea sunt în tandem cu lumea și cultura oamenilor care vorbesc aceste limbi. Un potențial didactic bogat pentru rezolvarea acestei probleme este utilizarea proverbelor în procesul de predare a unei limbi străine.
Potrivit cercetătorului rus Afanasiev, rolul important al proverbiilor din perspectiva etnoculturală este că aceasta ilustrează cel mai clar modul de viață, locația geografică a țării, istoria, tradiția, cultura, păstrează stratul sociocultural acumulat timp de secole și răspund la schimbările de viață socială și culturală a oamenilor. Proverbile reflectă succint și la figurat sistemul de valori, moralitatea publică, etică, atitudinea față de lume, față de alte popoare, instrucțiuni pentru toate ocaziile, ceea ce constituie un potențial educativ ridicat al utilizării lor în predare. Claritatea ritmică și sintactică a proverbilor și zicătorilor, compoziția lor oferă un material lingvistic bogat pentru învățarea în diferite etape a lecției. Toate acestea permit utilizarea proverbilor pentru punerea în aplicare a sarcinilor educaționale și de dezvoltare. Este legat de cunoștințele culturale, cât să fie conștient de cultura țării pentru a comunica eficient. Curație și Lixian susțin că comunicarea în situații reale nu este niciodată în afara contextului și deoarece cultura face parte din majoritatea contextelor, comunicarea este rareori lipsită de cultură. Studentul trebuie să fie în măsură să recunoască și să înțeleagă limbajul metaforic și figurativ în realizarea procesului de predare și receptare. Principiile de bază în predarea limbilor moderne. În opinia cercetătorului Marcus, în fiecare limbă există un număr restrâns de cuvinte cu ajutorul cărora se poate exprima orice. El consideră că dacă studenții nu acceptă principiul potrivit căruia dicționarele sunt, de fapt, mecanismul de bază pentru fixarea diferitor expresii și principalul mijloc de învățare, el nu va putea niciodată să învețe limba și să dobândească abilități lingvistice. Aici el a distins 8 principii de bază în predarea limbilor moderne. Principiul transmiterii și însușirii aptitudinilor, principiul predării active prin procedee orale, principiul predării situaționale, predării intuitive, principiul gradării dificultăților, principiul vocabularului esențial, principiul predării valorilor culturale prin intermediul limbii studiate și principiul atitudinii diferențiate față de studenți. În acest sens, trebuie să menționăm că toate aceste principii se pot forma o nouă metodă de învățare a limbii în ansamblu, care este caracterizată printr-o orientare practică conștientă, care poate ghida studenții să învețe mai eficient, mai rapid, mai amănunțit și mai corect a limbii studiate. În scopul susținerii acestor principii practice, cercetătoarea Goian pledează pentru studierea aprofundată a lexicului din perspectiva paremiilor sau a proverbilor engleze, punându-le la dispoziție câteva argumente întemeiate și conștientizate. 1. Bogăția unei limbi este susținută de bogăție și de varietatea vocabularului ei. Studiul limbajului paremiologic și al formării cuvintelor prin mecanismele lor complicate evidențiază nu numai procesul de îmbogățire a lexicului, ci și procedeile folosite pentru sistematizarea vocabularului. Schimbările din societate, progresiile științei și tehnicii mileniului sunt reflectate mijlocit în vocabular. După cum afirmă McCartney, orice vocabular exprimă de fapt o civilizație. Limbajul paremiologic exprimă valori și educă. Și 5. Însușirea vocabularului se realizează foarte greu, deoarece achiziționarea de cuvinte și îmbinări de cuvinte rămâne în continuare o problemă de comunicare. Metoda practică de predare a paremiilor. French și Bauer au conturat o nouă metodă privind predarea limbilor moderne, numită metodă practică. În colaborare cu alți metodiști, ei au prezentat metoda practică concepută prin anumite caracteristici, cum sunt. Deci, pronunția diferitor foneme ale limbii e imitată de studenți prin mijloace audiovizuale cu limbajul paremiologic. Deci, prin predarea limbajului paremiologic, pronunția ritmicii fiind expresii fixe, deci pronunția este automatizată. Expresiile contextuale și textuale folosite într-un set de exerciții în vederea dobândirii deprinderilor de comunicare prin proverbe.
Adaptarea textului la nivel de cunoaștere a limbii și respectarea principiului unui vocabular minimal din perspectiva paremiologică. Verificarea cunoștințelor se face în limba străină studiată. Gramatica este predată în mod deductiv și intuitiv și este aplicată practic. Toate acestea subliniază importanța utilizării proverbilor în cadrul orelor de limbă străină în studierea aspectelor limbii țintă. Aici vorbim despre pronunție, despre gramatică și despre vocabular, lexicul. Dar și cel mai important tip de activitate este vorbirea. Ritmul multor proverbe face ca pronunția și anumite sunete să fie ușor de învățat. Deci, în cazul în care suntem puși în situație să oferim un exemplu banal, da, care ar exersa un sunet, în baza literaturii de specialitate, specialiști în domeniul didacticii și atât și a paremiologiei îi sugerează să utilizăm proverbele care ar fi utilizat prin metode precomunicative, ceea ce ar însemna pregătim studenții pentru etapa de comunicare. Iar aici, prin exemple care exersează pronunția, studenții automat însușesc sau memorizează proverbele mult mai ușor. Deci, un exemplu ar putea fi sunetul U, da? Deci care este problematic pentru studenți și un exemplu de proverb poate fi where there is a will, there is a way. Deci în acest caz sunetul dat este pronunțat și automat se memorizează. Pe lângă aceasta, utilizarea proverbului poate duce și la exersarea plăcută nu doar a pronunției, dar și a gramaticii, unde structurile gramaticale sunt parte din aceste expresii fixe și la fel sunt memorizate. De exemplu, don't burn your bridges behind you. Deci, atunci când dorim să predăm sau ca parte din lecție avem obiectivul de a preda imperativul. Don't throw out your dirty water before you get in fresh. Predarea articolului nehotărât. Action speak louder than words. Gradele de comparație a adjectivelor. If the cap fits, wear it. Și așa mai departe. În ceea ce privește păstrarea vocabularului, limbii țintă au fost păstrate semnificativ mult mai mult atunci când semnificațiile lor au fost corect deduse decât atunci când au fost explicate. Modul prin care paremiile sunt infiltrate sau predate în cadrul orelor de limbă engleză sau orice limbă, sunt prin metodele activităților precomunicative și activitățile comunicative. Când vorbim despre activitățile precomunicative, este de menționat faptul că datorită acestor activități se consolidează cunoștințele unităților lexicale, dezvoltă capacitatea lingvistică, exersează pronunția, consolidează cunoștințele, cât și stimularea potențialului creativ a paremiilor. Se învață în mod inconștient, automatizarea structurilor gramaticale în context. Ca metodă precomunicativă poate servi metoda exercițiului, metoda audiolinguală, metoda grammar translation. Atunci când vorbim despre activitățile comunicative din perspectiva valorificării proverbilor în limba engleză, e de menționat faptul că aceste activități ajută la activarea și integrarea cunoștințelor în comunicare din perspectiva limbajului paremiologic, stimulează colaborarea în echipă, formează capacitatea de comunicare, exprimarea gândurilor, înlătură barierele de comunicare, sporește brainstorming-ul, metoda studiului de caz, conversația, dezbaterea, parafrazarea, dialoguri, jocuri de rol și așa mai departe. Deci,
Prin urmare, nu ar însemna că aceste activități doar începem cu activitățile precomunicative și după care urmăm cu activitățile comunicative. Este vorba de predarea proverbelor, dacă este posibil de infiltrat aceste proverbe la o temă anumită, în dependență de temele pe care le studiază, atunci aceste proverbe trebuie să fie bine valorificate prin metodele precomunicative, ca apoi treptat să ajungem și la metoda de dezvoltare a comunicării prin activitățile menționate mai sus. Care sunt acele proverbe pe care noi trebuie să le studiem sau care sunt proverbe care trebuie să le includem? Și deci este o întrebare care cred că fiecare ar putea să-și o pună, să-și o adreseze. Astăzi vom vorbi și despre minimum paremiologic. Deci este necesar de menționat că pentru o alfabetizare culturală studenților și în baza cercetărilor realizate în domeniul pedagogiei și paremiologiei, a fost selectat acest minim paremiologic, care constă din 100 de expresii de proverbe și zicători, care sunt cel mai des utilizate. Deci, acest minim paremiologic a fost selectat în baza mai multor paremiologi care au venit cu un număr în opinia dumnealor, care ar fi cele mai populare sau cele mai frecvente. În mod comparativ, deci s-a ajuns la aceste 100, care de fapt corespund definiției proverbelor, sunt familiare și utilizate pe scară largă de vorbitorii nativi, sunt considerate relevante pentru limba și cultura engleză, apar relativ frecvent în Collins Cowbill Idioms Dictionary ca fiind cel mai mare dicționar de idiome și sunt utilizate în mass media. Recomandările care sunt binevenite pentru toate cadrele didactice în utilizarea proverbelor la nivel studiilor universitare, deci studiilor superioare. În utilizarea activităților orientate spre formarea competenței de comunicare prin valorificarea limbajului paremiologic, cadrele didactice trebuie să ia în considerație nevoile studenților pentru a fi capabili să înțeleagă și să producă proverbele înainte de a începe predarea lor. Activitățile trebuie să ocupe nu trebuie să ocupe tot timpul lecției. Ele pot face parte din programa curriculară prin apropierea de cultură și pot fi realizate alături de celelalte activități pe care dumneavoastră vi le propuneți. Activitățile comunicative prin abordarea limbajului paremiologic trebuie să dureze 15-20 de minute din timpul orei de limbă străină. Motivul pentru care nu trebuie să depășim perioada de timp este că ar trebui să menținem interesul studenților. Interesul pentru a face astfel de activități se poate evapora în cazul când depășim această perioadă de timp. Deci ei se pot plictisi și începem să-i supraîncărcăm atunci când facem o activitate prea mult timp. Prin urmare, în opinia paremiologilor, Litovkina și Meider, proverbele pot fi utilizate în diferite etape ale lecției și la toate nivelurile de instruire, cu diferite niveluri de pregătire a limbii pentru studenți, în funcție de obiectivele pe care le urmărește profesorul și ce abilități sau aspecte ale limbii dorește să dezvolte în procesul de instruire. Vă mulțumesc mult! Și noi vă mulțumim foarte mult, doamna Herța, și chiar cred că vom ține cont de recomandările din ultima parte a prezentării dumneavoastră. Într-adevăr, predarea proverbelor în limba engleză, în limba română și invers, este o parte interesantă a lecțiilor de limbă străină și vom ține cont de recomandările dumneavoastră. Participanții, să trecem la următoarea etapă a conferinței. Ne vom conecta peste 15 minute
în cadrul atelierilor. Dumneavoastră ați primit pe poștă electronică programul conferinței și aveți linkul de înregistrare. Vă rugăm foarte mult să vă registrați mai întâi pe linkul din Zoom, pentru că avem nevoie să înregistrăm fiecare atelier și după aceea vom trece pe linkurile în Google Meet. Vă mulțumim foarte mult! Succes în continuare tuturor participanților!